Domnul Filip Leo. Apoi Ionut Șucutean se pregătește. Hai, da, hai! Haide, hai, domnul Filip! Aha, mă! El acolo! Nu fai nimic! Aha! Ho! Aha! Filip Leo! Filip. Urmează Ionut Șuncutean. Aha! El dreapta! Da, Silviule! Numărul! Timpul arbitrii. Stop cronometru! Măsură Silvius! Pe locul gata. Da! Îți prea strânse primile la picioare, ălea-l strâng. Trebuie buletin. Hai, Sorina! Hai să aplaudăm pe domnul. Nu pune mâna pe cap! Pe ce dau în foră! Cât ăla de ce când două pisoare. Încă Silviu deja măsură. Hai, da! Hai, Johnny, hai! Hai, Johnny! Se pregătește domnul Filip. Leu, mulțumesc frumos, campionul. Memorialul Cicciu până acum. Descalificat! Bă, dar tu faci de minune, fata, Doamne, vezi, puteți ceva în gură. Fân și iarbă. Descalificat. Vai, mâncat iar. Da, mă. Nu de acolo și spune. Nu am nicio problemă. Prinde omul oamenii. Zelele. Ce?
Hai, domnul Filip! Aha! Aha! Aha, mă! Aha, mă! Ia-l acolo! Nu fai nimic! Aha! Aha! Ho! Aha! Filip, bravo! Filip! Urmează Ionut Șuncutian. Aha! Aha! Ia-l dreapta! Aha! Aha! Da, Silviule! Numărul 2. Aha! Aha! Timpul arbitrii. Aha! Stop cronometru! Măsură Silviuț. Pe locuri gata. Da! Îți prea strânse primile la picioare. Alea-l strâng. Leve buletin. Hai, Sorina! Hai să o aplaudăm pe domnul. Nu pune mâna pe cap! Pe ce dau în fară! Mai fain decât ăla de ce trecând două pisoare. Adică sigur deja măsură. Hai, da! Hai, Johnny, hai! Hai, Johnny! Să pregătește domnul Filip. Uleu, mulțumesc frumos, campion. Deci, primul Ciccio până acum. Descalificat! Bă, dar tu faci de minune, fata, doamne, vezi, dați-i ceva în gură! Fân și iarbă! Descalificat! Vai, mânca chiar! Da, mă! Du-te acolo și spune, nu am nicio problemă! Prinde omul oamenii. Zelele! Ce?